În anul 330 după Hristos, un bărbat stătea într-un palat nou-nouț, privind peste o capitală care tocmai schimbase cursul istoriei. Constantin cel Mare nu mutase doar un birou administrativ, deplasase centrul gravitațional al celei mai puternice imperii din lume, cu peste 1000 de kilometri spre est, de la Roma la un oraș care îi purta numele. Iar palatul în care locuia acum era o declarație politică construită în marmură și aur, o dovadă că Roma nu mai era centrul lumii. Astăzi ne aflăm în interiorul acelui palat, în primele luni după mutarea oficială a capitalei. Ce vedea Constantin când privea pe ferestrele sale? Cum arăta puterea imperială când Roma nu mai era capitala? Și de ce un împărat ar abandona orașul care definise civilizația timp de un mileniu pentru un port din Bizanț care cu 15 ani mai devreme era doar un alt centru regional? Pentru a înțelege palatul, trebuie să înțelegem problema pe care Constantin încerca să o rezolve. În anul 300 după Hristos, Imperiul Roman se confrunta cu o criză structurală. Roma se afla greșit. Geografia care făcuse dintr-un mic oraș de pe Tibru o putere regională în Italia devenise o slăbiciune fatală pentru un imperiu care se întindea de la Oceanul Atlantic la Mesopotamia. Amenințările reale nu mai veneau din vest. Perși și sasanizii presau granița estică. Triburile germanice traversau Dunărea și Rinul. Criza secolului al III-lea demonstrase că un împărat aflat la Roma ajungea la un război de frontieră după ce bătălia fusese deja pierdută. Niciun mesager nu putea călători suficient de repede. Nici o armată nu putea fi mobilizată suficient de rapid. Dioclețian încercase o soluție. Împărțise imperiul între 4 conducători, fiecare rezident aproape de frontierele sale. Nici măcar el nu locuise la Roma. Dar Constantin vedea mai departe. Nu dorea doar un sistem de apărare reactiv. Dorea o capitală care să fie natural sete, poziționată acolo unde puterea trebuia exercitată. Privise la hartă și văzuse răspunsul. Bizanțul, port grecesc, timp de 1000 de ani, stătea pe cel mai strategic pământ din întreaga lume mediteraneană. Controla singura trecere navală între Marea Mediterană și Marea Neagră. Stătea la intersecția drumurilor comerciale dintre Europa și Asia. Se afla la zile, nu la săptămâni, de ambele fronturi periculoase ale Imperiului. Constantin nu prelua doar un oraș existent, îl reconstruia de la zero ca mașinărie de guvernare imperială, iar centrul acestei mașinării era palatul său. Palatul Marelui se întindea pe extremitatea sudică a peninsulei pe care se înălța Constantinopolul, acolo unde terenul cobora către Marea Marmara. Nu era o singură clădire. Era un complex întins pe hectare, un oraș în miniatură în interiorul capitalei, delimitat de ziduri, porți și gardieni care controlau cine putea intra și cine nu. Când intrați prin poarta principală din nord, veneați nu dintr-un cartier comercial, ci dintr-un peisaj imperial orchestrat. Treceați pe lângă hipodrom, arena uriașă de curse, cu care palatul împărtășea un zid comun. Constantin putea să iasă direct din locuința sa privată, într-o lojă imperială, care se ridica deasupra a peste 100.000 de spectatori. Aceasta nu era distracție, era vizibilitate politică. Împăratul era văzut. Prezența sa fizică legitima ordinea socială. De la hipodrom, drumul vă conducea spre Augusteion, piața vastă care servea ca prag al puterii. Aici se ridicau statui ecvestre. Aici stăteau coloane cu victorii gravate în relief. Aici arhitectura vă pregătea psihologic pentru faptul că intram într-un spațiu unde omul obișnuit nu avea acces. Palatul propriu-zis era construit pe terase care coborau către mare. Arhitecții folosiseră topografia pentru a crea niveluri de acces, fiecare nivel semnalând un grad de intimitate cu puterea imperială. Curtea exterioară primea delegații diplomatice, oficiali provinciali, comandanți militari care așteptau audiență. Aici așteptarea însăși era un instrument politic. Cui îi se acorda acces rapid? Cine era lăsat să aștepte zile? Sălile de audiență ocupau nivelul central.
Cele mai mari dintre acestea erau camere vaste cu tavane înalte susținute de coloane din marmură importată din întregul imperiu, granit roșu din Egipt, marmură verde din Tesalia, porfir purpuriu din deșerturile orientale. Fiecare piatră comunica controlul geografic. Imperiul nu era o idee abstractă, era prezent fizic în materialele însele. Constantin nu copia stilul Romei vechi. Adapta arhitectura imperială la o nouă realitate religioasă și politică. Sălile de recepție ale palatului combinau elemente romane clasice cu influențe estetice orientale și simbolism creștin recent legalizat. Mozaicurile de pe pereți nu mai arătau doar zeități păgâne. Integrau simboluri creștine, crucii, discrete, scene biblice reinterpretate ca artă imperială. Sala tronului era camera cea mai încărcată de semnificații din întregul complex. Când un ambasador persan sau un reprezentant gotic intră aici, fiecare element vizual era calculat pentru a comunica putere irezistibilă. Tronul se ridica pe o platformă înaltă. Constantin stătea deasupra vizitatorilor săi, forțându-i să ridice capul. Lateralele sălii erau flancate de gardieni, scolae, palatinae, soldați de elită care nu mișcau, nu clipeau, stăteau ca statui vii înarmate. Iluminarea era controlată strategic. Ferestrele mari orientate spre sud lăsau lumina să cadă direct pe împărat în anumite ore ale zilei, creând un efect aproape divin. Când Constantin vorbea, vocea sa se reflecta în acustică concepută să amplifice autoritatea. Nu era doar un om, era o manifestare fizică a puterii de stat. Dar spectacolul public era doar jumătate din funcția palatului. Dincolo de sălile de audiență se afla aparatul real al guvernării, birouri în care funcționau cancelariile imperiale, camere unde scribii copiați edicte care urmau să fie trimise în fiecare provincie, arhive unde se păstrau registre fiscale, recensăminte, corespondență diplomatică, rapoarte de intelligence militară. Constantin construise o mașinărie administrativă care funcționa continuu. Curieri soseau la fiecare oră cu rapoarte de la frontiere. Secretarii pregăteau rezumate. Consilieri specializați analizau situații. Deciziile luate dimineața deveneau ordine scrise după amiază și plecau pe corăbii și pe cai înainte de apus. Această eficiență era motivul pentru care palatul exista aici. La Roma, un raport despre mișcări persane ajungea după săptămâni. De la Constantinopol, răspunsul imperial putea ajunge la granița estică în zile. Geografia nu era decorativă, era instrumentală. Camerele private ale împăratului ocupau zona cea mai protejată, pe terasele inferioare spre mare. Aici Constantin locuia cu familia sa, departe de ritualul public. Aceste spații erau mai mici, mai calde, decorate nu pentru intimidare, ci pentru confort. Pavimente în mozaic cu modele geometrice, pereți pictați cu scene pastorale, ferestrele deschise spre mare ofereau briză în lunile de vară. Dar chiar și aici, politica nu dispărea niciodată. Apartamentele private ale împăratului erau conectate prin coridoare discrete la camerele consilierilor apropiați, la capela imperială, la baia privată, la bibliotecă. Fiecare mișcare a împăratului, chiar și în spațiul domestic, se întâmpla într-o rețea de acces controlat. Capela palatului era un element nou, de neconceput într-o reședință imperială cu 20 de ani mai devreme. Constantin convertise imperiul la creștinism nu printr-o singură lege dramatică, ci printr-o serie de gesturi simbolice acumulate. Palatul său avea o capelă cristină grandioasă, unde liturghii se celebrau zilnic. Episcopii aveau acces direct la împărat. Arhitectura însăși comunica că puterea imperială și autoritatea religioasă nu mai erau separate. De la ferestrele palatului, Constantin privea peste un oraș care se transforma zilnic. Șantiere de construcții umpleau orizontul. Zidurile noi se ridicau, extinzând perimetrul urban dincolo de limitele vechiului Bizanț.
Apeducte aduceau apă proaspătă din munții din nordul peninsulei. Forumuri noi se săpau în pământ. Columne se ridicau pentru a purta statui ale zeilor și împăraților. Vedea porturi unde corăbii descărcau marmură, lemn, grâne, lux. Vedea cartierele de peste Cornul de Aur, unde meșteșugari și negustori se mutau pentru a profita de economia nouă a capitalei. Vedea drumurile care ieșeau prin porțile orașului spre toate colțurile imperiului, linii fizice de putere radiate dintr-un singur punct geografic. Această vedere nu era accidentală. Palatul era plasat astfel încât împăratul să vadă totul. Controlul vizual era control politic. Din turnurile palatului, gărzi puteau vedea corăbii care intrau în Bosfor cu ore înainte ca acestea să ajungă la cheuri. Semnale optice transmiteau informații rapid. Orașul întreg devenise o extindere a aparatului imperial de supraveghere și răspuns. În camerele administrative ale palatului, problema Romei era discutată constant, dar nu cu nostalgie. Era discutată ca problemă rezolvată. Senatul roman trimisese delegații furiose. Constantin îi primise politicos și le explicase că Roma rămânea onorată, că vechea capitală păstra statut ceremonial. Dar deciziile reale se luau acum aici. Armata răspundea la ordine date de la Constantinopol. Taxele curgeau spre estul Mediteranei. Roma nu fusese cucerită de un inamic extern. Fusese înlocuită prin logică administrativă. Imperiul avea nevoie de un centru care funcționa geografic. Constantin îl construise. Și odată construit, puterea se deplasase singură, natural, pentru că sistemele urmează eficiență. Iar palatul era demonstrația fizică a acestei eficiențe. Când delegații străini soseau aici, nu veneau la Roma să vadă ruine glorioase și să audă despre trecut. Veneau la Constantinopol să vadă prezent funcțional și să înțeleagă viitor. Palatul comunica că puterea imperială nu mai privea înapoi. Privea spre est, spre conflict, spre comerț, spre supraviețuire. Există un detaliu arhitectural care relevă întreaga filozofie politică a palatului. Sala mare de banchet, unde Constantin găzduia cine oficiale pentru sute de invitați, avea o dispunere neobișnuită. Masa imperială nu se afla pe latura scurtă a camerei, conform tradiției romane. Se afla centrat pe latura lungă, astfel încât împăratul stătea cu spatele la mare, privind spre interior, spre continent. Simbolismul era deliberat. Constantin nu stătea cu fața la apă, cu spatele la pământ. Stătea cu baza sigură pe controlul naval al Bosforului și privea spre teritoriile pe care trebuia să le guverneze. Arhitectura comunica strategie geografică fără cuvinte. Palatul funcționa non-stop. În timp ce Constantin dormea, gărzi patrulau perimetrul. Scribii lucrau în ture, copiind documente. Bucătăriile pregăteau mese pentru sute de persoane zilnic, oficiali, soldați, servitori, vizitatori. Băile palatine funcționau continuu. Forurile și cărbunii ardeau pentru a încălzi apa adusă prin apeducte. Acest consum constant crea o economie locală. Furnizori de alimente, meșteșugari, constructori, toți depindeau de contractele palatine. Orașul care creștea în jurul palatului era într-un fel o consecință economică a consumului imperial. Constantinopolul nu creștea pentru că era un port convenabil. Creștea pentru că mașinăria de stat genera cerere economică masivă. În câțiva ani, populația Constantinopolului explodase. Familii senatoriale din Roma primiseră oferte tentante pentru a se muta la est. Case gratuite, scutirii fiscale, poziții administrative. Meșteșugari calificați fuseseră aduși cu contracte profitabile. Arhitecți, sculptori, ingineri, toți găseau oportunități într-un oraș care se construia din temelii. Această creștere rapidă crea probleme pe care palatul trebuia să le rezolve. Aprovizionare cu grâne, distribuție de apă, ordine publică. Constantin implementase politici copiate din Roma, dar adaptate la realitățile noi. Grâne gratuite pentru cetățeni.
divertisment public la hipodrom, băi publice, poliție urbană. Palatul nu doar guverna imperiul, guverna orașul în care se afla. Iar acest model de guvernare urbană devenea un prototip exportat în alte orașe mari. Oficialii care vizitau Constantinopolul și vedeau cum funcționa administrația urbană duceau ideile înapoi în provinciile lor. Palatul nu era doar reședință, era laborator de politici care influențau întregul imperiu. Când Constantin privea înapoi asupra deciziei sale de a muta capitala, vedea validare zilnică. Comunicarea militară funcționa, colectarea taxelor era mai eficientă, diplomația cu Persia și cu triburile nordice era mai directă. Controlul comercial asupra rutelor dintre Europa și Asia genera venituri uriașe. Chiar și clima era mai suportabilă decât Roma sufocantă de vară. Dar cel mai important, Constantinopolul crea un mit nou. Roma fusese oraș construit pe mit republican, transformat în imperialism. Constantinopolul era construit direct ca manifestare a puterii imperiale creștine. Nu avea trecut păgân complicat de gestionat. Era curat ideologic, un început proaspăt pentru un imperiu care se redefinia religios și strategic. Palatul din care Constantin guverna în anul 3, 130 după Hristos, nu mai există azi în forma sa originală. Secole de reconstrucții, incendii, cuceriri au șters arhitectura fizică. Dar urmele sale supraviețuiesc în fundațiile palatului Topkapi, în structurile bizantine, îngropate sub Istanbulul modern, în descrierile istoricilor bizantini, în mozaicurile și fragmentele arheologice recuperate. Ceea ce supraviețuiește complet este modelul pe care l-a creat. Constantinopolul a rămas capitală peste 1000 de ani. Palatul imperial, reconstituit și extins de fiecare împărat bizantin, a rămas centrul puterii aproape neschimbat geografic până în 1453. Nicio altă decizie imperială din istoria romană nu a avut consecințe atât de durabile. Constantin nu construise doar un palat, construise un sistem de putere bazat pe geografie optimă. Și odată pus în funcțiune, acel sistem s-a dovedit superior vechiului model roman, nu prin glorie simbolică, ci prin eficiență brută. Imperiile nu supraviețuiesc pe nostalgie, supraviețuiesc pe logistică, iar logistica cerea ca puterea să fie unde trebuia să fie, nu unde fusese cândva. În camerele acelea de marmură și aur, în birourile pline de hârtii și harți, în sălile unde ambasadori așteptau audiențe, se desfășura munca reală de guvernare imperială. Și acea muncă funcționa mai bine aici decât funcționase vreodată la Roma. Aceasta este lecția pe care palatul o predă peste secole. Puterea nu este sentimentală, puterea se deplasează acolo unde funcționează.